Consiliul Județean Sibiu acordă astăzi un premiu în cadrul categoriei Jocuri Sportive Seniori. Îl merită în acest an echipa de handbal feminin senioare a Clubului Sportiv Măgura Cisnădie. Știu că aveți o reprezentare puternică în sală, așa cum se va și vedea la un moment dat. Aveți de altfel o reprezentare puternică peste tot unde jucați. Pentru preluarea premiului însă vine pe scenă doamna profesor Roxana Gațel. Este fost jucător, fost goalgetter, fost capitan. O invit așadar pe scenă. Este echipa faniona județului la handbal feminin. Măgura a ocupat în sezonul 2020-2021 locul 5 în Liga Florilor, loc pe care îl ocupă deocamdată și în stagiunea actuală. De menționat că în 2021 a ocupat locul 5 în Liga Națională de Handbal Feminin. Măgura Cisnădie este de asemenea calificată în fazele grupelor Ligii Europene, competiție care s-a reluat în luna ianuarie, prilej cu care le urăm mult succes! Antrenorul echipei este Alexandru Weber. Doamna președintă, știți că suntem cu toții curioși ce le spuneți. Așadar, dacă nu doriți să spuneți public, v-aș propune eu altceva, să profităm de prezența echipei și să acordăm oarecum pe repede înainte și următorul premiu. De ce? Fiindcă ei acolo sunt o mare familie. Așadar, vă propun să premiem, păstrându-vă și pe dumneavoastră pe scenă, să acordăm deci premiul următor. El ajunge la Primăria orașului Cisnădie. Îl invit pe reprezentantul primăriei să poftească. Îmbunătățirea graduală a tuturor sectoarelor a făcut ca astăzi Cisnădia să se poată mândri cu unități de învățământ moderne, cu o casă de cultură dotată la standarde, cu un centru spa realizat după exigențe europene, cu patinoar, cu strand, sală de sport, locuri de joacă pentru copii și așa mai departe. O comunitate puternică, spune primarul din Cisnădie, este una în care educația și sănătatea sunt sectoare prioritare. Premiul așadar pentru Primăria Cisnădie, până se va găsi o modalitate de a se face o poză, am să vă spun eu câteva lucruri. În Cisnădie s-a realizat un complex sportiv care cuprinde sală polivalentă. Ea se numește Măgura Cisnădie. Sala a fost extinsă la 1400 de locuri, are 3 terenuri de tenis și un teren de mini-fotbal și handbal, un patinoar acoperit de 800 de metri pătrați, are 2 bazine de not, unul semi-olimpic pentru adulți și alte 2 pentru copii, inaugurate în 2014. Are panou de escaladă. S-a construit, spuneam, un centru spa. Stadionul a fost modernizat. S-au construit, piste de biciclete între Sibiu și Cisnădie și Cisnădioara. Din toamna lui 2014, orașul se mândrește așadar cu echipa de handbal feminin senioare Măgura Cisnădie, aflată în Liga Națională. Bun, o mare familie, vă spuneam, felicitări tuturor!